V-am promis o trotinetă mișto. Dar nu mă așteptam să fie atât de mișto. Două motoare de 1000 de W fiecare, o baterie de 21 de amperi pe 52 de volți, alarmă, cauciucuri CST de 11 inch, pipă reglabilă, far cu 4 LED-uri, claxon incorporat, suport pentru picior și un design foarte, foarte plăcut. Avem bandă abrazivă gri, atât pe placă cât și pe suportul de picior. Șaibe moto colorate. Eu am vrut special să pun șaibele astea. Mi se pare că îi dau așa o nuanță în plus. Mi se pare că o fac mai specială. Manșoanele care se asortează cu banda abrazivă gri. Hai să vedem acum și pe partea cealaltă, unde avem frânele hidraulice. Chiar dacă sunt roșii și seamănă cu cele mecanice de pe alte trotinete, sunt full hidraulice. Brațele sunt pe aceeași parte. Cablurile de la motor trec prin brațul suspensiei. Nu are decupaj în partea de jos, nu este fragilă. LED-uri în placă, avem albe în față, roșii în spate, iar în față mai avem și un far foarte, foarte puternic. E o lumină suficientă ca să vedem pe unde mergem. În cutie, pe lângă încărcător, avem așa, organizator de cabluri, pentru că mai avem nevoie în partea de sus sau pe la frâne pe aici să ne mai punem, așa că ne-a dat în plus, cum îl cheamă? Yuanghi? Liaoi, să avem cât ne trebuie. Ne-a mai dat aici 3 imbusuri, exact pentru ce ne trebuie în mare parte pe trotinetă. Ăsta este pentru reglajul etrierilor, ăsta este pentru reglajul pipei, ăsta este pentru reglajul manetelor de frână și al butoanelor, exact ce ne trebuie ca să reglăm trotineta după cum ne place nouă. Mai avem certificatul de garanție, o bucată mică de cablu care se pune în trotinetă dacă vrem să scoatem alarma, dacă noi nu folosim alarma, o demufăm, o scoatem și punem cablul ăsta acolo ca să meargă fără alarmă. Mai avem două siguranțe, pentru că fiecare motor are siguranța lui, o să vă deschid trotineta să vă arăt, și manualul de utilizare. Știu că este un model cunoscut, știu că vă este familiar și l-ați mai văzut, posibil și în review-uri în România, dar am rezolvat niște probleme destul de importante ca să scoatem trotineta din cutie și să mergem să ne plimbăm fără nicio problemă. Alte modele asemănătoare este o problemă din fabrică la bara de direcție, unde bolțul nu e suficient de lung aici, iar sudura crapă și în timp se rupe. Aici s-a rezolvat, s-a prelungit acel bolț, este foarte, foarte solid acum. Roțile de 11 inch oferă un balon mai mare, asta înseamnă pentru noi stabilitate mai bună și trecem mai ușor peste denivelări, peste cum sunt drumurile la noi cu diverse gropițe. Cel mai important aspect pe care vreau să vi-l spun despre această trotinetă sunt suspensiile. După cum știți, eu am un model de trotinetă asemănător care are suspensiile exact la fel, doar că înăuntru materialul este un fel de cauciuc ca ăsta așa, care nu funcționează ca o suspensie. Și atunci este degeaba montat acolo. În suspensiile astea există, în schimb, elastomer. La fel ca la Dualtron, la fel ca la DM10, DM11, la fel ca la foarte multe modele de trotinete. Elastomerul ne oferă nouă posibilitatea de a îl schimba când se uzează. Nu e nevoie să schimbăm toată suspensia, tot ansamblu, trebuie să schimbăm doar niște bucăți de elastomer. Și ne mai oferă nouă posibilitatea de a modifica acel elastomer în funcție de greutatea noastră, greutatea corpului și în funcție de preferințele noastre. Dacă vrem să o folosim pe un drum cu denivelări și știm că acolo mergem des, îi punem elastomeri moi. Da? Și o să avem o cursă foarte mare. Dar ea vine cu niște elastomeri foarte solizi, ține lejer și oameni de 100 de kilograme și nu mai atinge aripa, pentru că asta era o problemă care îmi dădea mie foarte multe bătăi de cap. Hai să desfac o suspensie să vă arăt despre ce e vorba.
Apropo, 31 de kilograme are trotineta. Am cântărit-o personal ca să nu mai am nicio eroare. 31 de kilograme cu toate piesele astea apărate pe ea. Luăm imbusul de la Liangyi din pungă. Yaoi. Scuză-mă, Yaoi. Și desfacem aici să vedem în interiorul suspensiei. Asta este o bucată de aluminiu. Deci nu este din plastic ca la modelele asemănătoare. În interiorul acestui capac de aluminiu, că ăsta practic este un capac să acopere, să nu intre mizerie mai departe în suspensie. În interiorul lui mai avem, uite, aluminiu. Mai avem încă un capac mai gros care intră pe un rulment. Ăștia sunt batoanele de elastomer aici. Rulmentul ăsta are rolul, intră foarte, foarte fix pe acest capac. Uite așa. Și se fixează în șuruburi aici. Deci rulmentul ăsta are rolul de a ține axul drept. Ca să nu existe cumva problema ca axul să-și mute direcția și automat roata să-și mute direcția și să ne debalanceze pe noi în timp ce mergem. Deci asta este o altă problemă rezolvată. Hai să mai vorbim puțin despre frâne, pentru că l-am rugat pe Yaoi să-mi pună frâne full hidraulice, ceea ce a reușit. L-am rugat pe Yaoi să-mi pună discuri de 160 de mm, pentru că trotineta este foarte puternică și atunci avem nevoie de o forță de frânare pe măsură și a reușit să facă asta. Doar că ce n-a reușit Yaoi, să știi că nu-ți reproșez, dar să știi pe viitor, când montăm discuri de 160 de mm și etrierul nu se mai potrivește pe disc, trebuie să montăm și adaptor pe măsura discului, nu să montăm un adaptor peste adaptor. Așa că noi avem pe trotineta asta două adaptoare pe frână. Nu are nimic, nu că ar încurca cu ceva. Dar estetic, te uiți și vezi două adaptoare. În loc să avem un adaptor mai mare. N-aveam stoc? Yaoi trăiește în China. Are stoc la orice acolo. La manetele de frână avem aici un reglaj pentru... Ce face reglajul ăla? Dar știu ce face. Stabilește cât de lungă e cursa. Dacă îi ține camera aia fix, ar fi o treabă. Avem un display color. Pipa reglabilă care este foarte, foarte, foarte utilă pentru oamenii peste 160 de cm. Butonul pentru farul din față. Butonul pentru LED-urile din podea. Butonul pentru dual motor, activăm dual motorul, și butonul pentru claxon. Avem suport pentru picior. Marea greutate a corpului nostru se duce în spate când accelerăm și atunci e mai bine să ne rezervăm în ceva decât să ne tragem de ghidon. Suportul ăsta e prins în ambele părți, în două șuruburi aici, două șuruburi aici și ține și aripa fixă. Acum, aripa asta este exact aceeași ca pe celelalte trotinete, și pe față e aceeași aripă, nu avem aripi mai lungi momentan. Dacă găsim la Yaoi prin stocuri, Yaoi, promit că aducem și din alea. Momentan aripa asta e suficientă pentru că nu se uzează de la cauciuc. Acum că nu ține ea împotriva apei e altă poveste, dar trotineta asta nu este waterproof, cum nu sunt aproape toate trotinetele. Hai să zicem că unele au protecție în plus, dar nu este waterproof. Deci cine vrea să meargă cu ea prin apă trebuie să o facă singur, să o protejeze singur împotriva apei. Că tot vorbim de apă, motoarele pe partea din stânga sunt capsulate. Aici nu se infiltrează absolut nimic. Nu apă, nu praf, nu nimic. Nu există șuruburi, nu există nimic. Dacă vrem să umblăm în motor, trebuie să umblăm pe partea stângă. După cum se vede aici, nu mai există un decupaj în brațul suspensiei. Ca să scoatem motorul, ca să schimbăm un cauciuc sau ce mai avem nevoie, trebuie să demufăm firul motorului dinăuntru și să-l scoatem prin brațul suspensiei. Încă un lucru pe care îl spun mai mult pentru Yaoi, pentru că l-am rugat să-mi pună discuri de 160, ceea ce a reușit, doar că discurile astea nu au un decupaj suficient de mare pentru a băga tubul prin ele ca să umflu roata. Și atunci eu am nevoie ori de un cot de 90 de grade care să intre pe valvă, de la foarte micuț, ori de un tub mai subțire decât ăla de la Xiaomi care există deja. Să pot să umflu roata pe valva asta de
tubeless. Apropo, în caz că n-am spus la început, cauciucurile sunt tubeless. Dacă nu avem cod din ăla de 90 de grade, deși AliExpress-ul e plin, trebuie să dăm discul jos ca să putem adapta orice fel de tub pentru a umfla roata. Desfăcute cele 6 șuruburi de aici, da, și 2 de la etrier. Adică Liaoi, munca ta este foarte apreciată, dar se poate și mai bine. Ăsta este un buton ascuns în bază aici, este butonul din stânga bazei. Nu trebuie să-l folosim. Atenție, butonul ăsta, uite, acum a murit bateria pentru că l-am scos, da? A murit alarma, asta înseamnă că i-a tăiat curentul. Noi când primim trotineta, apăsăm butonul ăsta. Ăsta este un fel de antifurt. Deci dacă parcăm trotineta undeva și scoatem butonul, nu se poate pleca cu ea. Motorul dă rateu. Deci doar îl apăsăm când primim trotineta și după aia nu mai umblăm la el, decât în caz că lăsăm trotineta pe undeva și vrem să avem o siguranță în plus că nu poate să ne fure cineva. Siguranță în plus la alarmă. După cum am spus, farul are 4 LED-uri înăuntru, creează o lumină difuză destul de puternică pentru a vedea pe unde merge. Acest cap de șurub are un design mai aparte pentru a putea fi apucat mai bine și strâns. Și înăuntru, la capătul acestei piese, avem o șaibă care o ține legată de capătul șurubului. Da? Uite, ăsta nu poate ieși de aici. Hai să vedem și înăuntru cum arată. Capacul ăsta iese foarte, foarte ușor, nu trebuie să-l forțăm cum este la modelele similare. Avem bateria, care, după cum vedeți, este destul de micuță, înseamnă că avem loc pentru upgrade. Da? Cine vrea să-și mai pună celule, are loc și în față și în dreapta. Avem aici 52 de volți din celule 18650, 14 în serie și 8 în paralel, 20,8 amperi, 21 de amperi. Atâta are bateria asta micuță așa. Controlere de la JP de 25 de amperi descărcare, care sunt încastrate, sunt înșurubate, cu 2 șuruburi stea, deși nu le suport, astea sunt în interior, nu umblăm la ele. Pe partea de jos, unde se risipă căldura, este încă o placă de aluminiu, nu e ca asta, este o placă normală de aluminiu, care e prinsă în placa de jos în 2 șuruburi. Mai departe, astea 2 sunt prinse în ea. Deci noi pe partea de jos simțim 2 șuruburi care prind acea bucată de aluminiu. Acum, între acel pătrat de aluminiu și controlere este pastă termoconductoare, da? Deci nu mai avem probleme cu controlerele că se încălzesc atât de mult încât să supra-solicite bateria. Că cel mai mare pericol al bateriei este căldura. Dacă controlerele degajă o căldură foarte mare, riscăm să dăuneze bateriei. Deci avem pastă termoconductoare sub controlere. Ai înțeles acum? 2 șuruburi, vă știu că nu. Pe baterie aici mai avem niște teste făcute de Liaoi și un sticker care reprezintă senzorul de umiditate. Dacă umiditatea ajunge în interiorul trotinetei, acesta se înroșește, iar dacă s-a înroșit, am pierdut garanția. Înăuntru aici avem step down-ul pentru luminile din placă, alimentarea pentru motoare, după cum v-am spus, aici sunt siguranțele pe care le avem și în trusa cu chei. Când se ard siguranțele astea, pur și simplu le înlocuim. Aici, în colțul din dreapta, avem alarma. Iar pe aici avem lăcașul pentru fire. Acum, de ce v-am spus că trotineta asta nu e waterproof? Pentru că firele astea duc până în exterior aici. Iar aici este gaură. Deci dacă noi știm că mergem cu trotineta asta și prin vreme urâtă și ploioasă, trebuie să băgăm aici niște mastic sau un dop de șampanie sau orice altceva care să protejeze, să nu dăm cu apă în interiorul trotinetei. Pe lângă asta, putem să punem pe aici, văd că Liaoi a pus câteva bucăți de burete. Foarte bun buretele asta, foarte bine a făcut, dar noi putem să punem de jur împrejurul plăcii așa, ca să țină tot capacul. Am dorit. Păi tu de ce să Am scris aici Dr. Dre ca să, când zice lumea că, bă, dar cine a făcut trotineta asta așa mișto? Am înțeles. Să-l găsească pe ăsta pe YouTube. Sunt mândru de ea.
Mai avem câteva lucruri importante de menționat, cum ar fi ansamblul, prinderile din piesele trotinetei, pentru că este o trotinetă solidă. Și asta datorită pieselor care se asamblează aici în 3 șuruburi pe partea asta, 3 șuruburi pe partea asta, 2 șuruburi în partea de jos, în total câte sunt? 6, 7, 8 șuruburi deja, în care vine prinsă suspensia cu 4 șuruburi mari. La fel și în partea de în față. Tot ansamblul ăsta este foarte bine pus la punct, nu creează jocuri în timp, nu creează probleme, nu se rupe. Am deja pe 6000 de kilometri pe o trotinetă cu aceeași configurație și nu am întâmpinat nicio problemă cu șuruburile. Avem un singur încărcător în cutie, dar 2 mufe de încărcare. Deci dacă vrem să încărcăm trotineta cu 4 amperi în loc de 2, putem să mai cumpărăm un încărcător cu o mufă din asta care se potrivește pe mai multe trotinete și încărcăm în 2 părți. De asemenea, mufele de încărcare au în interior conectori XT60, așa că dacă vrem să scoatem bateria pentru orice motiv, o decuplăm, nu trebuie să tăiem firele de la încărcare. Suspensia a trebuit să fie modificată pentru a monta aceste cauciucuri tubeless. Este puțin modificată pentru ca nu cumva balonul cauciucului să atingă în cubul suspensiei. Din păcate nu am reușit să rezolvăm problema fixării ghidonului când trotineta este pliată. Dacă găsim ceva în fabrica din China, un fel de adaptor care să vină aici și să țină ghidonul, promitem că îl aducem cine vrea să își monteze. Momentan ne descurcăm cu ghidonul în vânt, așa sau așa. Avem o viteză maximă aproximativă de vreo 60 de km la oră și o autonomie, nu știu. Nu pot să vă zic eu cât e autonomia, pentru că ea variază în funcție de mulți factori. A fost testată în China și l-au ieșit cu o persoană de 60 de kg pe drum drept, pe condiții ideale, cu 25 de km la oră, le-a ieșit 60 de km. E adevărat, asta e autonomia în condiții ideale. La noi nu avem pe stradă condiții ideale, la noi avem temperatură scăzută, avem gropi, mai avem un deal, mai avem o chestie, așa că depinde de mulți factori. Avem 3 viteze pe un motor, 3 viteze pe 2 motoare. Dacă vrem să mergem cu un singur motor și mergem pe viteza 1, ajungem să mergem cu ea și 100 de km. Dacă mergem cu 2 motoare și mergem pe viteza 3, ar trebui să ducă minim 30 de km. Așa că autonomia este în funcție de cum mergem noi cu ea. Recapitulăm, avem o trotinetă de 31 de kg cu cauciucuri tubeless de la CST de 11 inch, cu frâne hidraulice, cu pipă reglabilă, cu bara de direcție întărită, cu o baterie de 52 de volți pe 21 de amperi și cu suspensii pe elastomer. Urcă panta până la 45 de grade. Asta este trotineta, eu sper să vă placă. De acum o să las trotineta mea, care m-a dus săraca vreo 6000 de km, și o să încep să testez această trotinetă.